În acest videoclip prezentăm modul de stabilire a dreptății sau a vinovăției părților aflate în litigiu în Transilvania anului 1200. Registrul varadinense sau Registrul de la Oradea este un document unde sunt înregistrate o mulțime de procese judiciare cu ordalie. Ordalia a fost în Evul Mediu un mod de stabilire a dreptății sau a vinovăției părților în litigiu prin diferite probe a focului, a apei clopotite și a fierului încins sau prin duel judiciar. Era numită și judecată dumnezeiască. Ordaliile s-au ținut sub auspiciile clericilor catedralei din Oradea în primele decenii ale secolului al XII-lea. Potrivit istoricului Florin Curta, acest registru este unul dintre cele mai remarcabile documente de istorie socială din Transilvania medievală. Documentul e o sursă importantă pentru istoria regatului Ungariei și, prin urmare, a Transilvaniei. Sunt menționate 711 nume de locuri, 2500 de persoane în 400 de comitate, inclusiv multe toponime ale unor așezăminte care azi nu mai există. Acest tip de ordalie, apărut se pare prin secolul al VII-lea în Franța, a fost interzis în 1215 cu prilejul Conciliului IV, dar în Oradea, ultimul caz, a fost înregistrat în 1235. Registrul original nu a supraviețuit, deși a scăpat de la un incendiu devastator care a avut loc în arhivele capitolului în jurul anului 1300. Unele pagini s-au rupt și au devenit confuze înainte ca episcopul Ordaliei Gheorghe Martinuții să le tipărească în 1550. Majoritatea cauzelor erau iscate de bunuri mobile sau de pământ, dar s-au întâlnit și cazuri de crimă sau de vrăjitorie. Cele mai multe procese erau din centru și din estul regatului Ungariei, din părțile vestice ale Transilvaniei, dar și din restul comitatelor din Transilvania. Și prin proba fierului înroșit urma să se stabilească cine spunea adevărul și cine mințea în fața instanței de judecată. Un lucru important care apare în documente este legat de ceremonial. Registrul de la Oradea cuprinde ca o introducere ritualul, tipicul și rugăciunile ce se desfășurau înaintea fiecărui proces cu scopul de a pregăti sufletește pe acuzați ce urmau să îndure ordalia. Rugăciunile rostite cu acest prilej invocau harul divin ca să se coboare în bucata de fier care, fiind sfințit, urma să arate credincioșilor adevărul dreptei judecăți. Slujba începea în biserică și continua afară, în fața ei, locul unde se desfășura proba, terminându-se cu împărtășirea acuzatului. După împărtășanie, preotul cu crucea și apa sfințită ieșea din biserică. Acolo, în fața mulțimii, se desfășura spectacolul propriu-zis al probei. După rostirea altor 3 rugăciuni, acuzatul apuca fierul înroșit de circa 0,5 kg, îl purta cam 9-12 pași, rostind și el o scurtă rugăciune în care declara că nu a făcut uz de nicio vrăjitorie și nu a folosit puterea ierburilor. După aceea, mâna acuzatului era bandajată și sigilată pentru 8 zile. După acest termen se verifica fașa dacă nu s-a încercat vindecarea prin fraudă. Dacă rana era vindecată, respectivul era considerat dezvinovățit. Iar dacă rana încă era vizibilă, respectivul era considerat vinovat. Preoții și judecătorii aveau însă mijloace destule pentru a frauda judecata divină. Fierul cu care se făcea proba nu era unul înroșit în foc, era încălzit mai mult sau mai puțin. Prin urmare, rana produsă putea fi mai ușor de vindecat. Declararea faptului că rana s-a vindecat era și ea interpretabilă. O modalitate de fraudare consta în înlocuirea acuzatului printr-un reprezentant al lui, de exemplu înlocuirea stăpânului cu o slugă. Registrul de la Oradea cuprinde 213 probleme de proprietate, 3 privind libertatea personală
și 32 omoruri, răniri și vrăjitorii.